de la Nistru până la Tisa, tot românul plânsumisa, că nu mai poate străbate de atâta străinătate. Din Hotin și până la mare vin muscalii de călare, de la mare la Hotin mereu calea nu ațin. Din Boian la Vatra Dornii au umplut o mii de cornii și străinul te tot paște de nu te mai poți cunoaște. Sus la munte, jos pe vale și-au făcut dușmanii cale. Din Sătmar până în Săcele nu mai vaduri ca acele. Vai de biet român săracul, îndărât tot dă caracul, nici-i merge, nici se-ndeamnă, nici este toamna toamnă, nici e vară vara lui și străin în țara lui. De la turnul în Dorohoi curg dușmanii în puhoi și se așează pe la noi. Și cum vin cu drum de fier, toate cântecele pierd. Zboară păsările toate de neagra străinătate. Numai umbra spinului la ușa creștinului. Își dezbracă țara sânul, codrul, frate cu românul, de secure se tot pleacă și zboarele-i sacă. Sărac, în țară sărac. Cine au îndrăgit străinii, mâncai-ar inima câinii, mâncai-ar casa pustia și neamul nemernicia. Ștefane, măria ta, tu la Putna nu mai sta. Lasă arhimandritului toată grija schitului, lasă grija sfinților în seamă părinților, clopotele să le tragă ziua întreagă, noaptea întreagă, doar s-a îndurat Dumnezeu ca să-ți mântui neamul tău. Tu te înalță din mormânt, să te aud din corn sunând și Moldova adunând. Vei suna din corn odată, hai să adun Moldova toată. De-i suna de două ori, îți vin codri în ajutor. De-i suna a treia oară, toți dușmanii or să piară. Din hotară în hotară, îndrăgii arciorile și spânzurătorile.